Și salutare, oameni bună, sunt Dan și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi, cum ați văzut și din titlu, astăzi o să fac un unboxing la GoPro. Acum vedeți puțin mai asta. Este ceva mare, deci nu vă sperați. Bun, o să ținem mai așa. Da, am dat de foarte mult timp comandă. Nu de foarte mult timp. Am dat de acum vreo 3 zile, da. Bun. Și în legătură că n-am mai filmat pentru că n-am ce să filmez. Și să nu filmez aiurea, adică mai bine nu filmez decât să filmez aiurea, nu? Și filmez ceva când am o ocazie, ceva de genul și gata. Mai fucking cum să dă aici? Mamă, trebuie să iau ăsta. Am văzut că era scoți pe acolo și de asta. Așa, și dacă cine îl știe pe Carlos, se-a luat și el kendama. Deci, da, kendama. Asta auzi bine. Și se-a luat kendama. Deci cam așa arată multe ambalaje, de multe ambalaje, în cartea, deci multe, da. Și ce să vă dau așa din față, pentru că, da. Și în sfârșit ce așteptam noi, ne-a venit Super GoPro. Da, deci cam asta este în cutie, mai am instrucțiuni aici, e normal să fie instrucțiuni. Da, nu o să vă zic cât am dat pe el, pentru că nu fac reclamă. Nu sunt tipul de ăla ca să fac, nu sunt tip de genul ăla ca să fac reclamă. Da, și într-o zi Carlos o să vină la mine kendama lui ca să facem un video. El cu a lui, eu cu a mea. După cum vedeți, este superbă! Ce poți să-ți aștepți așa de mult de la ea? Este super! Îmi place care ăsta, de ce de sticlă ăsta. Pentru... Da, pentru... Cred că de acum că o să fac videouri cu el așa frumos. Și zic, salutare, oameni bună, sunt Dan și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să facem un unboxing și vedem că aici mai avem multe de astea care se poate... Bă, e bine, frate, deci ăsta și pentru ce? E, cred, dacă este așa. Cred, și de ce? Pentru ce e? Pentru GoPro, pentru bicicletă la ghidon acolo. Și asta mai avem aici. Și mai avem pe acolo și încărcător, că se încarcă. Aici care se lipește pe bord la mașină. Să nu ziceți că... Da, să mă uleacă, dacă o pui acolo permanent, că aici este o folie ceva și tu poți să iei. Și după aia îl pui pe el cu tocul asta care e așa și se pune aici, așa. Bun, deocamdată eu nu să iau folia de pe el, pentru că o să-mi trebuiască folia.
Și aici mai avem niște instrucțiuni care zice în altă limbă, din păcate. Da, păi, hai să vă mai arăt ce mai am. Stai că am mai găsit ceva. What? Pentru ce să stea? Nu mai tot pentru asta stai, pentru asta se rezervă. Deci, ăstea deocamdată. Bă, deci, la nebunie îmi place GoPro-ul ăsta. Deci se poate pune pe cască, pe cap. Se poate pune pe ghidon, că se vede clar. Bă, deci îmi place la nebunie. Ăstea o să le las deoparte cele care îmi folosesc super bun. Dar o să cam... O să este încărcătorul, nu o să-l desfac deocamdată. O să las tot aici pe celelalte. Ăsta este de prins la ghidon, cred. Da? What? Da, deci astea o să le pun aici. Ar îmi place mult ăsta așa, deci filmez, dar nu știu cum să-i dau drumul. Da, deci, super. Ăsta nu știu ce este, este ce... Nu știu. Și aici avem de astea, dar nu știu pentru ce. Vreau să-mi scrieți în comentarii pentru ce sunt astea. Și mai am aici. Uite de astea și astea. Pentru ce sunt? Îmi explicați în comentarii. Cred că pentru GoPro... De aici, așa, și prins, nu știu. Dar totuși o să-l pun acolo în siguranță, pentru că nu vreau să le pierd sau să le stric. Sau etc. Zice mai confortabil. Să nu le-am pus. Și mai avem la el puțin ceva chestii. Al doilea lucru ăsta tot care se pune nu e foarte important. Ăsta care se pune pe ghidon. O să vi le arăt așa din punct cască să nu le mai scot. Și ăsta nu știu, stai că ăsta e important, sunt sigur. Pentru ce este ăsta? O să văd eu pentru că și mai avem doar carticica aceasta care văd că nu știu ce este cu ea. Bă, astea sunt instrucțiuni, chiar instrucțiuni. Bun. Și cam atât a fost cu acest episod, cu asta a fost unboxing. Așa este aici, cu alea, acolo, cu asta pe aici, cu asta pe aici. Dar oricum se pune pe bord la mașină sau
în alte chestii de astea și cam cam atât a fost cu acest episod cu voi, a fost Bogdan și și cam ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!